să vedeți că ei dacă zic că n-au greșit sau nu, stai dom'le să vezi că vor nu știu ce forțe, că tehnocrați, că Soros. Asta cu Soros nu mai merge, a fost o găselniță în campanie electorală. Cine ar trebui să vină aici să-i răbărească pe oamenii ăștia? Normal trebuia să facă o delegație care să vorbească cu o delegație a protestatarilor, nu? Normal, dar nu vezi că și diferența asta nu interesează. Ei tot o bagă pe aia. Să vezi că nu putem să-i supărăm pe susținătorii noștri. Pe aia vreo 300 de bătrâni care ia stânsiera cu Turceta. Mă înțelegi? Păi ce o să fie, român contra român sau cum? Ar trebui să-ți dea cineva de misiune? Că trebuia tot guvernul de misiune. Bravo, bravo, n-ai zis. Dacă oamenii ăștia nu pleacă, Bravo, dacă bravo. nu definează tot guvernul, nu pleacă. Pe cine să pună domnule pe care? Să pună alții. Nu există în PSD, n-au pe alții oameni. L-au găsit pe Dragnea cel mai deștept și cel mai bărbat mare din PSD. și pe Grindeanu, pe copilantul ăla de Grindeanu, care e un fel de servitor al lui Dragnea ca un cățeluș. O marionetă. Care este roboțel mincinos. Oamenii au ieșit pe stradă nu numai în București, ci în majoritatea orașelor. Nu s-a văzut și trebuie să mai dau eu acum să fac o analiză la ce a fost și ce este. Adică toată lumea, toată Europa e uimită de ceea ce se întâmplă și ei toți spun că aveți, doamne, că e o fel de manipulare. E bine când e un protest pașnic așa pentru Eu dacă tot puteți să spun un lucru, eu niciodată n-am manifestat, n-am ieșit niciodată. Dacă eu prima dată când ies, îți dai seama că și pe mine m-au făcut ca să ies. Îți dai seama? Foarte bine, că ești, bravo. Dar acum, ultimele seri a fost un protest pașnic, am avut oamenii care au ieșit pe stradă să spună nemulțumirile, dar știți că au fost săptămânile zilele trecute, au fost și oameni ținuți, au dat cu petarde. Au ieșit de la meciul Dinamo Steaua și ăia sunt niște peribiliști care vor să arate ei că ei se bat cu jandarmeria, vor să arate cât de tari sunt ei când sunt ei în grup. Atât. Au fost găsiți și pe un cocktail cu sticle. Nu, tu ce vrei acum, să super cu oamenii? Oamenii știu. Păi da, știi, da, te cunosc? Păi tu ce? Păi da, dar pui întrebări de astea care o să prindă că ești de la Antena 3. Hai, Hai, Nea Gigi! Nea Gigi, ai dat 2 gol, ce faci? Am atacat așa de mult, am cerut așa de mult demisia lui. Asta nu e avocatul nostru. Da, măcar acum a făcut ceva, în ultima sută și Nu cred că rămânem. Ba nu, dar și Tăvăcea nu vom cere demisia lui. Să știți că tot ce s-a făcut și uitați-vă toți oamenii ăștia, prin tot ce s-a făcut am câștigat foarte mult și bravo, bravo tuturor!